Poeți destui pe lumea asta sunt, să cânte în vers pământul, focul, fierul, dar noul mit al țării, limbii, al mamei pe pământ, l-a întemeiat în cartea lui, Vieru. Grigore Vieru, acest copil al neamului românesc, îmi umple inima de bucurie și speranță, când răsfoiesc filă cu filă aleasa-i carte. De la tine, poete cu lira în lacrimi, am cules slovă și sfânta înțelepciune. Tot de la tine am învățat că cele mai frumoase jucării sunt brațele mamei, genunchii tatei, pomul din fața casei și că cine le uită, își uită patria. Ai fost cel mai bogat om, căci pentru tine să fii avut însemna să ai o casă printre ramuri și un sat întreg de neamuri. Și cel mai mult te-a durut imaginea unei case, văduvă și tristă, de la margine de prut, căreia îi șopteai: Tu mă iartă, o, mă iartă, casa mea de humă, tu, despre toate am scris pe lume, numai despre tine nu. Vinovat, te-ai simțit și înaintea mamei, ce te ruga șoptind: Nu-mi lua cercei și salbe, că de-am o amplete albe, ia-i mai bine norii, lasă, că ea-i tânără, frumoasă, iar eu, fiule-s bătrână, cine mă vedea în țărână? O, mamă, mă doare căsuța, grădina ta verde, toate câte au rămas fără tine, mă dor, nu mă e dor de nimic, mamă, numai de tine mi-e dor. Alături de ființa măicuței dragi, ai avut-o mereu pe cea ce te implora cu un strigăt șoptit: Stai, te strigă iar copiii, da, cântă-mă cât tânără mai sunt, stai, pe ei și mâine-i poți cânta, cântă-mă cât tânără mai sunt. Și tu ai cântat-o cu convingerea că orice femeie e frumoasă, dacă iubită și mireasă, dacă zâmbește, dacă iubește, dacă e mamă. Târziu, abia la 19 ani, ai luat în mână, pentru prima oară, cartea Luceafărului poeziei românești și, făcând un legământ cu el, asemin unui oracol, ne-ai spus: Știu, cândva, la miez de noapte, ori la răsărit de soare, stinge-mi sorochii mie tot deasupra cărții sale. Pentru tine, mărite bard, poezia a însemnat aratul pe arșiță într-un pământ uscat. A fost ceea ce-ți făcea inima să zboare, a fost pasărea măiastră, ce cu drag și cu mirare ascultă limba noastră. A fost ecoul războiului și cântecul mamei, casa părintească și iarba dorului. A fost plaiul curat ca lacrima. Pentru mine, poezia ta este o lacrimă adevărului, scrisă la masa tăcerii. O lacrimă prin care ai spus adevărul despre marele valori românești: grai, mamă, patrie, iubire. Poezia ta mă face să mă întorc la tot ce mi este sfânt și aproape. Ciudată alcătuire, tribunul și ascetul acest duc al vieții.
cel numim poet.